Fraților, am revenit, s-a făcut între timp noapte și noi nu mai găsim, deci ne mai trebuie 2 oi, pe alea nu le găsim. El are pa deja, așa că eu o să ies de pe mapă ca să doarmă el și după intru din nou. Hai, îmi spui când face zi. Gata. Așa, intrăm din nou și lucrăm din nou la casă. Acum, bă, de ce? Mamă! Marș. Ai grijă. Mă, du-te în puii mei, zombie răpănos. Mamă. Serios? Ce? S-a pus aia la casă. Și nu mai pune aici și nu înțelegi. Dar n-am pus eu. Nu am pus eu. Era acolo. Da. Nu ai distrus tu. Eu știu cum o să vină. O să vină aici încă un pat și aici un furnal. Acum duci mai caut și tu niște oi. Încă 2. de luna. Da, hai, du-te și caut oile. Încă 2. Mă duc pe aici. Eu văd o vacă. Și eu am văzut-o pe aia. Bă, dar sunt mai multe insule pe aici. O mor ca să iau niște mâncare. Și un porc. Da, acum lăsăm, facem casa. Mamă, cât zăpadă s-a pus în casă. Să-ți facem mai rapid, da, cu perișul, da. Și pe crafting table s-a pus. Eu acum caut, dar nu găsesc. Hai, rapidos, așa. Am un steak. Frumos fac și aici. Da, asta o să fie o casă așa, previzorie, nu o să avem, cine știe ce, un pat. Asta o să fie așa de început. Și după o să avansăm noi. Da. Bă, dar tu știi că asta e breazlă? Bă, breazlă, a început stăm amândoi. După o să ne facem. Da, asta o să... Nu știu. Au. Bă, dar eu nu Da, găsesc aici. fraților, grupul de Messenger din care facem noi lecțiile, da. Mesaje după mesaje. Nu-mi găsesc oi. Deloc. Duci tu mai departe un pic. What? Ce? O groapă cu măi. Da. Băi, nu cred așa ceva. Bă, cât spam bagă ăștia. Nu, că să vezi ce bloc le dau dacă nu mă enervează. Bine, nu o să dau bloc la grup. Lor. Da. Bă, dar deloc nu găsesc. Bă, aici o să-l las așa. Pac. Mai departe tare parte găsesc. Ui, eu cred că aici pe unde zăpadă nu sunt. Ba, sunt nevăzut, am găsit 4 până acum. Da. Așa, o să avem geamuri așa. Așa cred că pe oaie de zăpadă. Da, frăților, nu știu ce să mai fac. În episodul următor poate o să facem și noi altceva. Bă, dar mie mi-e foame. Cam atât cu acest episod, nu uitați butonul de like, subscribe, pa, pa. Bă,